Salutare și bine v-am regăsit pe arenanet.net. Astăzi vom face un unboxing la un telefon mai deosebit. Este vorba de un model rezistent la șocuri, mai exact un model primit de la iHand.ro. Este vorba de modelul X100, un model de mijloc. Pe site-ul lor găsiți diferite modele iHand, X700 de exemplu. Acesta costă în jur de 900 de lei, însă am văzut că are o reducere în aceste zile și costă în jur de 700 de lei. Așa vine împachetat telefonul, o cutie neagră, mată, destul de elegantă, și pe spate avem o serie de specificații foarte interesante și atrăgătoare. Și haideți să le aflăm. Telefonul vine cu o platformă MediaTek 67315, funcționează în rețeaua FDD de la Digi, deci este și 4G. Are 2 GB de RAM și 16 GB de stocare, cameră de 13 megapixeli pe spate, 5 pe față, baterie de 2200 mAh, rază Android 5.1, Dual SIM, Dual Standby, iar ecranul este de 4,7 inch IPS cu rezoluție HD 720p. Telefonul măsoară 9,8 mm grosime și dispune evident de Bluetooth, Wi-Fi, GPS, OTG, radio FM și așa mai departe. Aici găsim câteva coduri și haideți să-l desfacem. Aici avem sigiliul, deci se vede clar că este un telefon sigilat. Și haideți să vedem ce găsim în acest ambalaj. Mă aștept la un telefon destul de greu, însă specificațiile sunt destul de interesante. Și ne confruntăm din nou cu o cutie care nu vrea să fie desfăcută. Și un pix de la iHand.ro, foarte drăguț. Aici avem un quick guide în engleză, unul în română și telefonul. Lăsăm momentan deoparte, vedem ce mai găsim în pachet. Avem un încărcător destul de subțirel, dar destul de lung, și un cablu USB, micro USB. Nu avem căști în pachet, probabil că s-au gândit că nu este nevoie la un astfel de telefon, deși era bine să primim. Și acum haideți să ne uităm un pic la telefon, care vine în această țiflă. Și wow, chiar sunt uimit. Este un telefon foarte ușor, chiar neașteptat de ușor. Avem piele pe spate, sau măcar un material ce imită pielea, și metal pe margini, dar metal din acela foarte sănătos, să spun așa. Arată foarte bine. Metal și în această zonă. Este foarte plăcut. Este foarte plăcut la vedere, foarte plăcut la atingere, este chiar un telefon interesant. Avem în această zonă, din nou, o zonă de metal, această formă din metal, unde scrie iHand.ro, camera, blitzul, butonul de power în dreapta, un feedback foarte bun, neașteptat de bun, butoane de volum în stânga, jos. Nu avem nimic decât o fantă doar o fantă pentru scoate capacul, iar sus avem jack-ul pentru că și portul micro USB. Vezi, scoatem capacul. Este destul de flexibil, iar acest material chiar și că se simte pielea foarte bine. Avem bateria, care este detașabilă și branduită iHand. Aici vedem slotul SIM 1, este un SIM normal, de câte observ eu. SIM 2-ul este un micro SIM, de câte observ, și slotul pentru carduri microSD. Să-i punem înapoi bateria și să-l pornim pentru un prim setup. Chiar sunt curios de acest telefon.
A pornit, o vibrație scurtă. Aici avem butoanele Android, Back, Menu și un buton pentru un meniu adițional. Camera frontală chiar aici, earpiece-ul și el cu o ramă metalică. Telefonul este prins în șuruburi în toate părțile posibile, ceea ce este foarte bine. Însă ce observ acum, când mișc telefonul așa, nu știu dacă auziți, dar se aud butoanele de volum. Joacă puțin, la fel și cel de power. Nu cred că ar fi o problemă. Îmi găsesc difuzorul, foarte interesant. Chiar sunt curios unde se află difuzorul acestui telefon. Ah, foarte tare! Aici sunt difuzoarele telefonului. În această zonă, nici nu se văd, nu pare a fi difuzoare. Foarte tare. Și iată, nu a necesitat niciun progres de setup. Telefonul a pornit pur și simplu. Și văd că deja avem o interfață customizată, care nu arată prea rău și nici nu are lag, cel puțin acum, cum am vedea pe parcurs. Observ că are Chrome-ul deja instalat. Avem Filme Play, mă rog. Avem hărți, setări Google și cam atât, nu văd nimic, nicio aplicație specială instalată. Este pachetul Google. Meniul de setări este destul de simplu, nu a fost modificat nimic. Număr model X100, versiunea Android 5.1. Nu arată deloc rău. După cum puteți vedea, nu avem un buton de meniu. Aplicațiile sunt aruncate așa pe ecran. Observ că avem Smart Motion, deci probabil telefonul este capabil de câteva gesturi. Smart Answer, Answer by Swing. Da, sunt gesturi clasice. Wake Gesture. Din nou câteva gesturi interesante. Dublu click, lumină de trezire, sus creștere volum, jos telefon. Da, au o denumire ciudată în limba română, dar aflăm pe parcurs ce fac. Da, observ că nu avem nimic preinstalat pe acest telefon, este foarte simplu. Avem și un player audio, radio FM, galerie. Să intrăm un pic în camera foto. Aici. Interfața pare să fie cea standard. Nu văd foarte multe moduri speciale. Are HDR, diferite moduri de scenă. Nimic special la cameră. Este un telefon destul de simplu, cel puțin ca interfață, ca meniu, dar ca și design arată surprinzător de bine. Urmează să-l testăm în aceste zile și vă vom spune într-un review cam ce să facă acest telefon, cât de bine se descurcă. Și le mulțumim celor de la iHunt care au trimis acest telefon. Atât pentru moment, la revedere!